Ia puneți pauză și ghiciți ce model de balaur e ăsta. Balaur care de fapt e o coropiniță mai mare. Așa arată Smart de la ultima filmare cu el. I-am pus aceste anvelope mai mari. Și odată cu aceste anvelope mai mari mă gândeam că mai vrem și ceva în plus. Că am văzut că sunt unii băieți care pun aici la oglindă un brăduleț ceva și mi este 5 cai. Dar la mine n-a funcționat. Aici pe spate n-am intervenit cu nimic, s-a dezmembrat singură. Doar aici pe față am tăiat puțin din aripi. Amortizoarele fiind praf și spațiul fiind destul de mic, aici pe față atinge. Se poate vedea și pe anvelope, că deja le-am bulit puțin pe părți. Și dacă tot am venit și eu cu îmbunătățirea asta, eu s-a gândit să facă figuri. Și ce figuri? În marșalier nu mai vrea. Merge doar în față. În marșalier merge decât în manual. Adică pui mâna aici și împingi. Și hai să vă arăt și cum merge, cum fuge. Ia. Becul de marșalier se aprinde, dar spatele nu. O băgăm în treapta întâi. O dăm pe automat și dăm. Cu roțile astea mai tare de 60 nu putem să mergem. Pe stânga aici un canal și are tendința să te fure și supravirează și de față. Mai împinge și de față și te mai aruncă. Mai ales când ai progresul de nivelare. Se poate și auzi cum face când atinge. Praful ține loc de aer condiționat. Acum mai dau pe treapta cea mai mare. Frâne, avem și frâne. Dacă nu ține pedala, se frânează singură. Ai! Că până acasă rămâne și fără oglindă. E bună, mă, dacă n-am spart până acum oaia de ulei, e bine. Apa e unde trebuie, la 80 de grade. Atât cu acest video, că am înghițit praf destul. Ne vedem data viitoare.